E pornit? E pornit? Merge? E pornit? E pornit live? Ai văzut sau când? Îmi dai banii pe porc, mă. Salutare și bine ați venit! Ăsta e un clip, zic eu, total diferit față de ce v-am obișnuit până acum, pentru că unul dintre voi vrea să repare mașina din cauza că vrea să o vândă. Da, ați auzit bine și o să mai zic, bine, nu mai zic încă o dată. Ideea e că Mircea de la Perfect Finish vrea să-și vândă mașina și a auzit că scoate un sunet, că pierde un pic de ulei, că are un furtun de frână copt, că mai are, parcă mai avea macaraua de geamuri, ceva de genul. Stai un pic, Sam, că pot să... Are mai multe probleme la mașină și a zis, băi, vreau să vând mașina și întâi vreau să o pun la punct. Și ne-am blocat, că majoritatea, între noi fie vorba, știți cum fac. Lasă, bă, că o vând oricum. Nu mai are plăcuțe, lasă că poate n-aude ăla când dă motoră, poate nu se prinde. Mircea vrea să o facă. Așa că, odată cu treaba asta, ne-am gândit să facem și materialul ăsta și să luăm și noi cuvântul părând, să vă spunem experiența noastră, fiecare cu mașinile noastre. Zic eu în primul sau zici tu? Să nu vrea să fie primul, Dani. Eu când am luat acordul, l-am cumpărat... Bun asta. Când am luat dieselul cu care merg, da, 2.2-ul. Deci la slab. Așa, la slab, da, bun. Treaba a fost în felul următor. Omul mi-a zis, mașina are probleme la ambrej. Că-i cutie, că-i ambrej, că-i ceva. Nu știu, dacă vreți o aduc la o verificare. Am luat-o la un preț foarte bun și știam că are probleme. Nu știam cu ce. Omul mi-a zis, bine, n-avea cum să nu-mi zică pentru că nu era deplasabilă mașina. A venit mașina pe platformă, i-a făcut Vălică o constatare, Vălică mi-a zis, ce crezi? Același lucru. Cutie, ambreiaj, ce-o fi. Prețul la mașină fiind bun, am riscat, am luat mașina, a fost doar ambreiajul cu tot cu volant, din păcate, că n-are un preț atât de ok la diesel la 2.2. L-am pus, n-am avut probleme cu cutia. În cazul meu, omul a fost corect. Bine, era un pic greu să fie incorect, pentru că mașina nu prea mergea. Dar a fost totul fer, am luat-o la un preț bun, am rezolvat-o. Daniel Box. Vorbim de 91, vorbim tot, fiecare vorbește de ultima mașină. Mașina actuală, da. Păi, Cum a fost omul? Mega ok, adică mi-a zis la telefon tot ce are mașina. Bine, aproape tot, că da, mai sunt și oameni care... Omul oricum mi-a zis că acceptă orice test, să meargă la service, la reprezentanță, oriunde. Mi-a trimis filmulețe, filmări, adică cu tot, cu unde e zgriată, cum se aude. De unde era omul? Din Cluj. Ok. L-am trimis la cineva din Cluj, a făcut o verificare, mi-a trimis poze cu tot ce au constatat? Da, ce au constatat. Și după aia omul a zis, bă, dacă e ok, o aduc eu la București. Tare. Adică mai rar așa ceva. Prima dată eram puțin dezamăgit de ea, dar nu cred că am luat țeapă sau ceva de genul ăsta, că am luat-o la un preț mega decent, sub prețul pieței. Cu toate că acum are mici probleme cu culoasa. Dar tot e bine. Da, mașina, adică dacă omul ți-a adus-o de acolo până aici și a fost... Da, se putea întâmpla oricui, adică, na. Dacă mă duceam până acolo și plecam de acolo și... Mergea la fel de bine. Păi da, păi nu, te-ai fi întors cu ea acasă, din ce zici. Da. Deci, practic, omul a fost fair, dar un pic, adică ai avut niște probleme cu mașina. Da. Ei, eu știa ceva acolo, că e o minciunică. Da, nu le-a zis pe toate, dar, na, le-am acceptat. Bun. Păi băgăm Să înceapă Audi. băgăm mașina lui Mircica? Hai, o tură și vedem ce și cum și după aia... Hai, du-te cu Dragoș la o tură. Vom merge în probă cu un Audi A4 B7 7, da. Așa, 2.0 TSS FSI de la turbo. Da. Chianzână. Pe 240 de cai. Nu sunt niciodată așa. Sau de un... Ăla e de la admisie. Are vrut 100, da? Hai, mamă!
Ce ceva? Da. Ce e sau de... El zice că e de la cutie. Da. 2 ori mai face drog. Aha. Știi ce s-a simțit o lovitură aici de zona asta? Fix, da. Să joace cutia din tampoane. Cutia sau poate are altceva? Liber. Are un pic de ristuță. Pierde ulei pe la garnitur. Probabil e și un pic de antigel, dar nu pot să-mi dau seama. Uleiul când se combină cu antigelul, nu mai pot să mai separ. Cum ți se pare uleiul? Nuanța de negru. Asta e benzină. E un pic strâns. Înseamnă că e vechi. Da, și are ceva reziduri în el, vezi? Are ceva reziduri, dar... Uite, vezi? Vezi? Zici că e pământ jur, dar... Nu știu cât de bine se înțelege pe cameră, dar... Uite, e un pic aici. Dar... Sau... Păi degeaba, nu. Se vadă mizeria asta, că se simte la mână gen... Ca și cum aș avea nisip ud. Ca și cum ar fi particule de nisip. Se aude. Da, nu se văd metale și alte nebunii. Chiar nu se vede absolut nimic decât pământul ăsta. Încerc să-mi dau seama ce s-a întâmplat de s-a ajuns aici. E pitit bine termoflutul ăla. Ce face băieții Minăm. care sprijină pereții? Lucrăm. Cu drag și spor. A fost înlocuirea răcitor. Ulei. Cu toate garniturile, adică a fost dat tot suportul acesta jos, pentru că arăta cel vechi. Așa. Ah, asta nu e tot termoflotul, da, e doar răcitor de ulei. Da, pe noi doar ăsta putem să-l înlocuim. La mașina asta și restul garnituri. Din traseul acesta o să înlocuim și glasul. După ce facem o curățare a antigelului, avem și pompă de ambreiaj și accesorii. Pentru că erau foarte nașpa și accesoriile, cureau, arătau urât și roarele vâjeau, aveau rulmenții uzați. Și cam atât. Între timp a fost Dragoș aceeași piesă. Uite așa un pic. Doar astea trebuie să le schimbi? Ah, ok. Bă, e cam... Da, pierdea pe aici, pe la garnitură, probabil pe partea de jos. Era ud.
Ce faci, mă? Ne-a dat greu, Răci. E cuscus? Nu, frate. Avem un fier ciupit aici. Eu nu, dragul. Ha? Ce nu vrea? De ce e firul ăsta ciupit aici? Nu, ce bine s-a ciupit. Ce bine s-a ciupit ăla. Vrei să spui că fura curent? Opa. Dătea eroare pe senzorul de poziție clapete, cred, din cauza asta. Și ăla e? Nu? Ăla e de la electrovalvă. Da, îl dă pe ăla de poziție din cauza că nu mai poate să le miște. Wisam, fii atent, iau pauză. Povestește-ne cum a fost când ți-ai luat tu Megane, gen... Te-a fript omul, a fost corect, n-a fost corect? Sau a fost corect, dar totuși ai avut probleme cu mașina? Cum a fost? Da, a fost corect și au avut și probleme cu asta. Zi! Păi am luat-o de la cunoștință. Și a zis, Cunoștință? cunoștință. Și mi-a zis așa, ai schimbat distribuția, a venit aici, nu era client, a schimbat-o. Și a văzut că nu era Nu, erai client, pardon. Nu lucrai încă. Scuze. Păi, A zis invers. Ce să te iei, mă, rămâne așa, nu te iei nimic. da, eram client, nu eram... Da, nu lucrai. Nu, nu lucram, nu era schimbată. A zis că a schimbat amortizoare față-spate. Eu nu mă prea pricepeam. Nu le-a schimbat. A zis că a schimbat tot ce înseamnă bucștăraie. Nu era nimic schimbat. Ce am mai schimbat? Discuri și plăcuțe a zis că a schimbat. Nu erau schimbate. Mi-a zis omul că-i țiplă. Am luat-o la cineva, am dus-o la mecanic, a schimbat absolut tot. Și ți-o vând ție. Și să vând ție că te cunosc. Că vreau să dau o mașină bună, că ești tânăr, să n-ai probleme. Și mi-a dat, de-am avut numai de bine. Deci Wisam s-a fript, adică invers. Sunt rezidurile astea. Cred că e foarte negru. Da. Benzină, turbo, hai. Caii ăștia care au putere, sunt negri. Și când încep să transpiră așa, nu transpiră. Se dea de munte. Curat? Au oprit filtrul. Și-a făcut filtrul treaba. Păi, dă toți bani. Bagă. Când ai cumpărat? Da. Alin, când ai luat mașina? Asta e prima întrebare. Ai luat țeapă? De vreun fel? Eu consider că nu, dar consider că n-am luat țeapă pentru că m-a făcut să devin mecanic. Nu, aia e bine, nu, lasă asta. Ideea nu. e că vorbim despre, adică cumva încercăm să explicăm oamenilor experiențele noastre.
Omul a fost corect cu tine? A fost transparent? Da, 100%. Și ți-a zis tot ce are? Tot ce a avut, mi-a zis că a avut turbina refăcută, mașina avea turbina refăcută, dar era refăcută la un serviciu care nu o făcuseră cum trebuie și din cauza turbinei, dar el a fost 100% Păi transparent și a fost asta ok. deja e o chestie... Da, încă vorbim și e tot în regulă, dar cred că dacă a luat cineva care nu voia să lucreze la ea sau așa, cred că ar fi considerat o țeapă. Okay. Adică au fost o grămadă de piese de înlocuit după, dar mie mi-a făcut plăcere și le-am schimbat ușor, ușor, câte una. Păi e și- ok, dar și oamenilor le-am făcut. când își cumpără mașinile nu le face plăcere. Asta zic, dar mie, adică nu consider că mi-a țeapă, mai ales că le-am făcut treptat pe toate și adică am o să schimb totul, nu știu. Dar omul a fost transparent cu tine, cu ce a știut. Cu ce a știut, Cu ce a totul știut. ok. Și pare și genul care a avut grijă de atât, a avut-o un an și ceva, dar ce a fost înainte până să ajungă în țară, n-am de unde să știu Haiduci. ce s-a întâmplat. În Franța nu de fost seapă, nu știu. Na. Passatul e Passat. Bun. Sunt mașini și e Passat. Atât s-a putut. AWX. Păi cum ți-ai luat telefon? Bă, da, e ultima dată când acum pe așa și am renunțat la al meu vechi și stai că, Telefon BMW, ce dacă mă stai că chinezărie mă sună, da mă, toate chinezările unde ăsta. Păi pedale? A apăsat? Zi, Dragoș, te-ai fric când erai la mașină? Ce-am făcut? Te-ai fric când erai la mașină? Deloc? N-a avut nimic. Nu te-ai ars vânzătorul cu nimic? A fost, poți să zici că a fost băiat de treabă? Adică ți-a zis, bă, uite, mai are de făcut aia și aia? Nu, mi-a zis clar ce are mașina, știam ce are mașina. Deci a Mai fost... ales că mi-e prieten, gen. Știam ce are mașina, am luat-o cu un gând și pe parcurs m-am îndrăgostit și n-am mai... Așa face toți, mă. Să nu bagi asta. Da, mă. Deci a fost băiat omul și a fost transparentă treaba. Da. Păi nu, oricum știam, nu, a fost ok. Păi sunt și cazuri de astea. Mă, sunt și cazuri de astea. La partea cu BMW-ul, nu știu ce să zic exact. Tot timpul e și un BMW la mijloc. Păi la tot eu l-am cumpărat. Păi și cum a fost? A fost mai ok acolo, mai nasol un pic acolo, că am fost amânat cu fiscalul, că mașina nu era pe numele lui, era pe al unui prieten. Eu după aia am luat legătura cu ăla ca să nu mai fie intermediar între noi. Mai complicat. Și mașina a fost pregătită un pic de vânzare și da, pregătită de genul, da? Nu pregătit așa. Și într-adevăr în următorul an am avut multe chestii de făcut la ea, dar l-am făcut genul. Când ai cumpărat X, aia distribuția ruletă. Când ai cumpărat X-ul, simți că ai luat ți-a făcut? În momentul în care l-am care există, are și dreptate. X, nu. Are 2X. Pe X al tău. X-ul meu. Bă, când l-am cumpărat, nu. N-am simțit că am luat niciun fel de țară. După episoadele pe care le știm noi așa, am tins să cred că am avut un pic de ghinion. Și acum regret că nu mi-a luat benzină. Dar omul la momentul respectiv ți-a zis și s-a adeverit ce a zis sau... Nu. Nu, mi-a zis că i-a schimbat uleiul la cutie și că mașina nu are nimic, distribuția e ok. De dovadă că la nicio lună de zile după ce am folosit-o eu a apărut sunetul la distribuție, deci
Acum aș minți să zic că Noi cumva cam acolo încercam să ajungem, adică dacă oamenii care vând mașinile sunt corect 100% sau nu. bă, cu mine n-a fost sincer 100%. A văzut că mi-a plăcut foarte tare mașina, a văzut că am avut mici scăpări așa, am văzut interiorul a fost foarte marfă, volanul foarte marfă, iarăși același lucru. M-au atras niște lucruri, pe lângă faptul că veneam de la E91 care era foarte joasă și mașina, înălțimea, aspectul ei ca mașină mie extrem mi se pare o mașină frumoasă, dar nu, putea să-mi spună ce probleme mai are mașina. Bă, nu știu, una peste alta, nu pot să zic că a fost sincer cu mine, putea să-mi spună micile lucruri pe care le avea mașina, ulterior s-au transformat să fie puțin mai mari. Dar clar nu fusese făcută distribuția, clar. Era originală. Nu fusese, era original distribuția, într-adevăr. Nu arăta rău, dar era, uzură era și întinzătorul era puțin mai mult decât trebuia să fie întins. Una peste alta, nu s-a făcut distribuția, n-a fost atât de onest cu mine, putea să-mi zic. Ok. Poți zic că sunteți ultimii doi. Când ai cumpărat? Stai mă că stau. Să luat la Iulica, nu poate să zic. Nu pot să zic acum, mi-am dat seama, nu cred. Bă, tu simți când ai... Dar dăm pe Iulica în gând, nu știu cum facem. Bă, tu când ai cumpărat mașina, simți că te-ai păcălit cu ceva? Gen... Ai grijă ce zici. Nu, în serios, simți că a fost ceva... Că au fost chestii de care au apărut... La care nu m-am așteptat? Da. Știai că e pardaf. Nu, când am luat-o, Ia uite, exact așa chestia a e. fost că Iulica a zis că Gabi va să cumpere prima dată mașina mea și... Mașina lui. Așa. Mașina lui Iulica. Așa, da. Și, bă, uite, o să iau E91 lui Iulica. Eu jur, acum un an și un pic, Nu te-ai gândit. nu știam cum arată E91. Deci nu știam, pur și simplu. Și când am auzit, mamă, o mașină de la un coleg, ceva, o fi întreținată, nu știu ce, și am zis că, bă, vreau eu să o cumpăr. Și am zis lui Iulica, Iulica, ți-aduc eu primul banii pe aia, vreau eu să o cumpăr. Mamă, ce Mi-a zis Iulica, bă, mâncare a văzut aici. acum ai o investiție, prima investiție care trebuie în ea e la turbo. Trebuie să recondiționezi turbina. De ce asta ai știut? Am știut, da. În rest, nu au fost chestii pe care nu le-am știut. Ok. Deci tu... Am știut tot, da. Good. Vălică, tu? Eu ce? La tine cum a fost scopul? Păi am luat-o din 2014, în vară, în mijlocul verii, în luna a 6-a. Avea 83.000 de kilometri reali. Acum are 70. Acum are 224.000. Bă, am mers ăsta cu ea. Am luat-o de la un verișor de-al meu, adică era din familie. El o avea de la 40.000. Știam unele defecte, unele le-am descoperit în timp. Dar nu te aștept să le fi știut el. Nu, era niște accidente făcute la mașină, știam de ele de când am cumpărat-o, dar după aia am observat că erau un pic mai mulți. Dar nu știut, adică. Gen, o punte mai strâmbă, o fuzetă mai strâmbă, le-am schimbat oricum ulterior, că erau puse cu șaibă. Da, asta nu era ceva să știe el. Că asta era ideea, că, uite, Mircea face acum mașina ca să o vândă. Da. Majoritatea oamenilor cum fac? Eu aș face la exact ca Mircea, adică fac în continuare și acum, până o vând. Păi eu știu, Vălică, dar eu mă refer că multă lume Da. când... Gândește-te că vin și la noi și zic, hai fă-mi eu și mie un pic mai așa, că oricum nu mai țin mult. Adică oamenii nu... Ăsta e adevărul, nu fac așa în general. Da, așa este. Eu când o să dau, eu o să dau lui Costi țiplă. Explus. S-a fost de tine? Au. De o casă plăcări. Ca de oameni. Salutare, Alin! Mă cunoști? Sunt eu, străinul din poveste. Ei, au zis oamenii acolo că mi-a mâncat viața și acum ce l-ați adus aici. Sunt eu, străinul din poveste, ce faci? Hai de capul meu. Eu, ce dă-mi. Bă, plecă mă de aici. Bă, nu știu chiar, am sârma aia țin. Asta mă zic. Unde mă? Asta mă ruptă. Dă-mă cu tine și asta. Păi trebuie să-mi îl împingi pe ăla. Așa, așa.
Asta e. Ies. Da. Din câte vedeți, până și noi, la un moment dat, când am luat mașini chiar de la cunoștințe, am luat un pic de țeapă. Nu neapărat că și-au dorit să ne păcălească, ci că am descoperit ulterior niște probleme mai mari. Și poate am fost atrași și noi de un interior tare, de niște opțiuni mișto, de un panoramic, Gabi, care ne va povesti într-un episod următor experiențele lui, de diverse lucruri, de roți, de 3 seturi de roți, mi le dă, știi? Cel mai important lucru pe care trebuie să-l luați în urma vizionării acestui clip este că trebuie să vă duceți cu mașina pe care urmează să o achiziționați la un mecanic într-un atelier. Nici dacă vă duceți cu un mecanic nu e chiar tot în regulă, pentru că trebuie să fii de acord că vrei să ridici mașina și să verifici. Și eu am fost cu Alin și... Rareș a fost cu Alin și tot nu au verificat-o cum trebuie pentru că n-au avut elevator. Au cumpărați din Iași și voi sunteți din București, sunați la un serviciu din Iași. Bună ziua, pot să vin la voi mâine la o verificare mecanică și la o diagnoză? E mult mai comod să dai 200-300 de lei, 400 de lei, 500 de lei, cât o fi la orice serviciu, decât să iei o țeapă de câteva mii de euro, zic eu, nu? Episodul ăsta, Mircea vinde mașina și o pune la punct înainte de vânzare. Asta e pus la punct. Păi omul ăsta vrea să facă tot ce are de făcut la ea. Și chiar face totul acum. Și am vorbit cu toată lumea să zic că în momentul în care ai luat mașina, simți că ai luat țeapă, tu simți că ai luat țeapă? Nu, chiar acum am băgat cu câteva mii în ea, dar nu. A, da. Ce ți-ai făcut o singur de muncă, cum era să zici că ai luat țeapă? Să facă micul încheiere? Ia fă un micule, n-ai mai făcut un Bă, dar nu știu cum să încheiere. Dar despre ce te faci? Știi cum ce mai încheiere? Știi de asta? E pornit? E pornit? Merge? Nu știu, e pornit? E pornit live? Ai văzut să o cânt? Îmi dai banii pe porc, mă. Hai să facem încheierea. Băi, doar din încheierea mea? Încheiere. Pus micul mână și vă și-a murdărit camera. Urmează să investigăm și sunetul ăla de la cutie și să-l rezolvăm. Mașina va fi făcută cap-coadă pentru cine urmează să o cumpere și suntem curioși să ne scrieți jos în comentarii. Voi când ați luat mașina, ziceți sincer ce țeapă ați luat, că știm că la ultima mașină ați luat o țeapă. Scrieți jos și ne vedem data viitoare.